urcă-te pe skate. Avem ora de mate, stil, skateboard, multe scheme, sărituri, rampe și cu topogane. Facem scheme pe banane. Am zgâria mașini, uite-ți banii. Este Deck. Episodul 1. Prin oraș, prima zi. Hook? Da. Vine Michi la noi. Chiar? Da. Și cadou? Am făcut eu unul. Oh, ce bine. Ce se aude? Salut! Bună! Mă ajutați? Da! Roata mea. Imediat! Deci ești profi. Da. Arăți bine. Mă place. Nu. Da. Nu. Da. Da. Nu. Nu. Da. Nu. Te-am prins. Ei. Da. Am adus. He. Mersi. Așa face mereu când vede celebrități. Aha, mă duc sub brad. Ce drăguț din partea lor. Eu te plac un pic, puțin. Doamne. Sor de la fani. Asta e super. Asta e scrisoare sau afiș? Ei, ce cauți aici? Mi-a spus că mă place. Continuă. Da? Ajută-mă să car banii. Sigur! Stop! Gata! Mersi! Ce se întâmplă cu Hook? A leșinat. Aha. Interesant. Pompa! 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 Ești viu? Presupun că da. Michi, nu mai înfunda WC-ul. Uite, asta e pista. Sigur. Ca să încerc. Drum bun. Iaha! Țineți-vă bine că vine un profesionist. Am adus masa. Wow, o să ne țină 7 ani. Eforturi!
serios? Mâncare? Mă duc la magazin să iau ceva, da?